Emilia din Timișoara. Bună ziua, doamna Emilia. Pe cine susțineți? Bună ziua. Acum pe Cristian. Până acum pe Eli și pe Cristian. Să rămână, bună ziua. Deci faceți parte din grupul acela care îl susțin pe Cristian cu clopoțica? Nu fac parte din niciun grup. Doar o susținătoare, am înțeles. Nu că vorbeam de grupul nou format și m-am gândit că avem și norocul să stăm de vorbă cu cineva din grupul respectiv. Nu. Am nu înțeles. fac parte din niciun grup. Mă uit doar la televizor și pe Antena Play și atât. Deci până acum i-a susținut pe Cristian și pe Eli. Acum doar pe Cristian. Da. De la ce? Eli am niște semne de întrebare. Ce semne de întrebare? Nu știu, nu-mi place ce văd. De 3 zile chiar nu-mi place. Văd o fată frumoasă, fizic. Are un comportament ca în ringul de box și un vocabular ca pe terenul de fotbal. Dar ați plăcut-o vreodată pe Eli? Da. Aș vrea să întreb dacă crede că vreodată se va întoarce fetița veselă, zâmbitoare, distrată, drăgăstoasă, comunicativă, hotărâtă. Așa era înainte să plece acasă. Și de când a venit este foarte tristă, indiferentă, retrasă, rece, închisă, mereu îngândurată. Nu știu ce se întâmplă cu ea. Eli, Da. Pot ce se să-mi întâmplă spui? cu tine? Nici eu nu știu ce se întâmplă cu mine. Trec printr-o perioadă mai grea și... Dar are dreptate doamna? Așa e? Da, oarecum, da, are dreptate. Cristian, ai remarcat asta? Da. Deci de atunci de când a fost acasă nu și-a mai revenit? Nu. Deloc? Foarte Aș vrea să-l puțin. întreb. Și a revenit, dar foarte puțin. Aș vrea să-l întreb ceva și pe Cristian. Da, spuneți. Tu ești sigur că el este logodnica ta? Dacă sunt sigur că este logodnica mea? Da. Acum da, sunt sigur. Și ieri la telefonul doamnei se vorbea despre logodnica ta. Eu așa am observat. Da. Tu nu? Ba da, dar știți care e problema? Eu sunt drept. Nu mă interesează dacă e soție, logodnică. Cine are dreptate, are dreptate și gata. Are dreptate și gata. Tu ești un om foarte trecut prin viață. Tu știi să te aperi singur, nu? Da. Da. Ea este mai mică și probabil are nevoie de ajutorul tău. Te-ai gândit? Nu am înțeles foarte bine sfârșitul. Poate are nevoie de ajutorul tău. Nu neapărat să iei apărarea, doar să fii lângă ea. Păi am fost după aia. Neapărat să iei apărarea. Doar să fii lângă ea. Păi am fost Să fii lângă ea. lângă ea cu o vorbă bună, cu o îmbrățișare. N-am văzut așa ceva aseară. Îmi pare rău. Cristian, de ce nu ești lângă Eli? Cu o vorbă, cu o îmbrățișare? Păi am fost după aia, după ce a terminat doamna telefonul, am fost lângă ea. Sau după ce s-a terminat emisiunea. Dar i-am spus, nu contează cine e și ce e. Dacă a greșit, să-și tragă. Pentru mine nu vrea să-mi ia nimeni apărare. Eu mă descurc singur, cu oricine. Am fost lângă ea de 4 luni de zile. Pe ea Aproape. trebuie Dacă nici să acum nu și-a dat înveți seama asta. dacă... Eu ce pot să fac? Pe ea trebuie să înveți asta. Și Poftiți? aș vrea să-i spun, și pe ea trebuie să înveți asta. Ea probabil nu e învățată. Păi și n-am învățat-o destul. Până acum nu i-am spus întotdeauna să fie puternică, să nu mai pună la suflet, să nu... Probabil trebuie să mai insist. Văd că n-am înțeles. Și aș vrea să rog pe Eli, să
vorbească orice, oricând și oricum cu Cristian. Păi nu Să face nu-i chestia explică că se va supăra sau nu știu. Eu așa am impresia că nu vrea să vorbească cu tine pentru că te vei supăra pe ea. Nu, i-am spus de atâtea ori să vorbească și să-mi spună, dar ține în ea mereu. Eu ce pot să fac mai mult dacă nu vrea să-mi spună? Eli, poți să-mi promiți că o să încerci măcar. Tot încerc, dar nu prea mi-e. Dar de Păi ce, Eli? Ce se întâmplă? Ca să-ți iasă. Poftim? Să O te să-ți- chinui un pic ca să-ți iasă. Într-o relație trebuie să fie doi, Eli. Ei, știu. Ei, asta vreau, dar nu știu ce să zic. Și tot ce vrei și tot ce ai pe suflet, omul de lângă tine trebuie să știe. Știu asta. Știi, dar nu te comporți ca atare. Eu așa văd. De ce nu poți, Eli, să-i spui tot ce ai pe suflet lui Cristian? Crezi că nu o să găsești înțelegere la el? Nu are Și încredere asta. asta. Am impresia că nu mă înțelege. Dar nici nu vorbește ca să vadă dacă o înțeleg sau nu. Ai încercat să-i spui și nu te-a înțeles? Am încercat să-i spun ieri după acel telefon ce m-a deranjat și nu m-a înțeles. Atunci să facă și Cristian un efort să te înțeleagă. Păi nu, n-aveam El- cum să înțeleg, pentru că oricine ar fi asistat la discuția aia îmi dădea dreptate mie. Eli, Da. de ce nu încerci să mai iei și pe cineva la discuție? Ca o parte a treia. Exact. Eli, nu poți să stai tot timpul singură în casă. Și nu poți să suferi. Îți trebuie o prietenă. Prietenă, amică, orice o fi. Pe cine i-ați recomandat dumneavoastră? Eu mă gândesc la Simona. Dar Roxana a fost mai apropiată lui Eli decât Simona. Nu cred. Amândouă. Eu una n-am văzut. Sau n-a fost sinceră? Nu știu ce a fost acolo. Amândouă au fost lângă ea când a avut nevoie. Dar Simona este mai mare, mai trecută prin viață. Oh, trebuie să luăm o scurtă pauză de publicitate. Vă mulțumim din tot sufletul pentru intervenția dumneavoastră. Să aveți o zi bună. Să rămână.